Bună tuturor și bine v-am găsit! Mă numesc Anca, sunt preotasă inițiată în tradiția Wicca. Astăzi o să continuăm seria sabaturilor păgâne cu Beltane, sărbătorit pe 1 mai în emisfera nordică. De data aceasta ne aflăm în New Forest, Dorset, la monumentul istoric numit Rufus Stone. Monumentul a fost construit inițial în 1745 și complet reconstruit în 1841 după ce a fost vandalizat. A fost ridicată în memoria regelui William al II-lea, numit și Rufus, care se presupune că ar fi murit aici pe 2 august 1100, răpus de o săgeată menită unui cer. Rufus Stone este foarte important pentru New Forest, reprezentând originele sale ca loc de vânătoare pentru familia regală. Povestea monumentului a fost cufundată în legendă și asociată cu zeul încornorat Cernunnos din mai multe perspective. Majoritatea legendelor sunt bazate pe crezul că în vremurile lung apuse, suveranii erau aleși de pământ și de zei, sau, în cazul lui William Rufus, se crede că acesta era reîncarnarea zeului Cernunnos. O altă variantă povestește cum, de Lunasa, sărbătorit pe 1 august, se făceau sacrificii pentru zei, astfel că moartea lui William Rufus nu ar fi fost coincidentală imediat după acest sabat. Locul în sine este încă înconjurat de pădure și vizitat de păgâni în mod special datorită acestei legături cu Cernunnos, un zeu foarte important pentru Beltane. Beltane face parte din calendarul păgân modern, numit și roata anului, care este compus din 8 sabaturi, 4 majore și 4 minore. Cele 4 sabaturi minore sunt bazate pe rotația Pământului în jurul Soarelui și sunt cele 2 solstiții, de vară și de iarnă, și cele 2 echinocții, de primăvară și de toamnă. Sabaturile majore, denumite și Fire Festivals sau Cross Quarter Days, sunt intercalate cu cele 4 sabaturi minore. Sunt bazate pe evenimente naturale, trecerea în anotimpuri și, implicit, evenimentele agriculturale ce ne impactau strămoșii și sunt considerate zile foarte puternic încărcate energetic. Acestea sunt Samhain, Imbolc, Beltane și Lunasa. Roata anului ne prezintă astfel cele 8 sărbători distanțate egal și în perfect echilibru, fiecare fiind opusul celuilalt pe roată, atât energetic cât și simbolic. Popoarele celtice antice, ca multe alte triburi din acea perioadă, observau doar 2 anotimpuri, vara și iarna. Samhain marca începutul iernii și al anului pentru celți, iar Beltane marca începutul verii și a doua jumătate a anului. Astfel, cele 2 festivaluri erau printre cele mai importante. Beltane, cunoscut drept May Day, este sărbătorit pe 1 mai și este un festival al fertilității și uniunii, marcând revenirea vitalității și pasiunii vernale. Tânărul zeu venerat de Ostara, acum se maturizează și, incitat de energiile fertile ale sezonului, își caută zeița. Aceștia se întâlnesc în perfect echilibru și iubire. Uniunea lor dă viață naturii, iar Beltane sărbătorește cununia lor. Veți observa numele acestui festival scris diferit în funcție de subcultura celtică din care provine. Cel mai des întâlnit este scris așa. Alte variante acceptate sunt: pronunția diferă de asemenea. În Anglia, țara Galilor și internațional, cea mai des întâlnită pronunție este de Beltane sau Biltine, însă pronunția irlandeză este Baltana sau Beltana. Originea numelui este dezbătută destul de mult. Principala teorie este că Beltane este derivat din cuvântul Belfire, un foc aprins în numele zeului celtic Belenus, cunoscut și drept Belinus, Bel sau Beli. Belenus este un zeu solar, asemănător lui Lu, al cărui nume se traduce drept The Shining God. Alte teorii speculează că Beltane venerează zeul irlandez al morții, Beltene. Alte posibilități sunt legate de un zeu al focului Belias sau al zeului Baal, ambele deități fiind demonizate mai târziu de către religiile noi. O teorie des întâlnită este aceea că numele sabatului este derivat din cuvântul Belfire, ce reprezintă focul mare aprins cu ocazia sărbătorilor sau înmormântărilor.
Tradiția de a aprinde focuri de Beltane se practică și astăzi în multe culturi, îndeosebi în Regatul Unit și Irlanda. În Irlanda, pe vremea vechilor regi, era interzis să aprinzi focul de Beltane înainte ca regele să aprindă primul foc pe dealul Tara. De asemenea, foarte multe culturi căutau zone înalte pentru a aprinde aceste focuri, incluzând popoarele din Alpi și Germania. Familia regală din Anglia încă aprinde un Belfire în fiecare an, bazat pe o superstiție conform căreia astfel se păstrează linia familială. În Rusia, tradiția dictează să aștepți până când răsare luna să aprinzi focul, spre deosebire de majoritatea tradițiilor care aprind focul la apus în ultima zi din aprilie. De asemenea, în tradiția rusească se aruncă crenguțe de ilice în foc, alături de alte ierburi sau amestecuri aromatice. O tradiție suedeză dictează ca scânteile focului să fie aprinse de 2 persoane pentru a simboliza uniunea dintre zeu și zeiță. În țările nordice, focurile sunt aprinse în numele zeului Balder sau Baldur, zeul lor solar. Măturile vechi erau aruncate în foc cu această ocazie și altele noi erau confecționate și dedicate în funcție de rolul lor. Tradițiile germanice și dianice sărbătoresc Beltane ca pe o zi a morților, asemănător cu Samhain, și își onorează strămoșii. Se presupune că, deoarece Samhain și Beltane sunt opuse pe roată, comunicarea cu morții este la fel de potentă. În țările slavice, bărbații tineri călătoresc din casă în casă pentru a aduna ce urmează a fi aruncat în foc. În această tradiție se aruncă ghirlande de către participanții ce doresc sănătate și vindecare. În China, un grup de bărbați călătoresc din casă în casă în ultima zi din aprilie pentru a le aminti tuturor să stingă focurile deja aprinse, ca altele noi să pot fi aprinse de 1 mai. În Irlanda, toate focurile trebuiau reaprinse din Belfire. Să aprinzi focul din oricare altă sursă era considerat a aduce ghinion și chiar de a readuce iarna înapoi. În țara Galilor, focurile erau ținute aprinse din prima zi de mai, timp de 3 zile, cifra 3 fiind sacră în cultura celtică. În Scoția și în multe alte culturi, până în vremurile medievale, focurile de Beltane erau aprinse unul de la altul, de la o singură sursă numită și Need Fire. Acestea se aprindeau cu ocazia multor evenimente de-a lungul anului, dar în special de Beltane și de Samhain. Era o tradiție să iei acasă o flacără sau un cărbune aprins din focul de Beltane pentru a aduce binecuvântarea verii în casă. Focurile din casă folosite pentru gătit sau căldură erau toate reaprinse din focul de Beltane. Era tabu însă să îți fie dat sau să ceri o parte din foc drept cadou, trebuia să îl iei singur, în special în Irlanda și Scoția. Obiceiul se trage din credința celtică în fairies, creatura asemănătoare cu zâne, care este prevalentă și astăzi, îndeosebi în Irlanda. Celții respectau foarte mult zânele, dar se și temeau de ele, fiind siguri că aceste creaturi nu puteau aprinde focuri singure și că aveau nevoie să le obțină de la oameni. Astfel, credeau că zânele veneau deghizate magic la festival și cereau o parte din foc, care, dacă era liber oferit, le dădeau zânelor puterea asupra acelui individ. Foarte multe dintre tradițiile de Beltane sunt legate de credința în zâne și dacă sunteți interesați de acest subiect, vă încurajez să cercetați în folclorul irlandez, este deosebit de frumos. Focul de Beltane este considerat purificator, așa că puteți curăța orice doriți asupra focului în fum. Unelte, obiecte pentru altar, bijuterii, moșteniri speciale sau alte obiecte cu valoare sentimentală. Anumite tradiții, în special druidice, ard focul de Beltane folosind un anumit tip de lemn sau mai multe tipuri specifice, în funcție de corespondențele magice ale acelui copac. O altă tradiție importantă este aceea de a sări peste focul de Beltane pentru purificare și binecuvântare. Cenușa focului este considerată încărcată cu proprietăți magice și este păstrată în fiecare an. Aceasta poate fi folosită pentru a binecuvânta pământul pentru recoltă
sau se poate amesteca cu pământ pentru a încuraja creșterea oricărei plante. Cenușa mai poate fi folosită și pentru diverse vrăji sau în ritualuri de fertilitate. În vremurile vechi, femeile purtau această cenușă într-un săculeț legat la gât pentru a recrește fertilitatea. Copiii purtau lanțuri de margarete la gât, confecționate înainte de sabat, pentru a fi protejați împotriva zânelor, iar animalelor li se dădea să mănânce mărar în același scop. Este tradițional ca de Beltane să se culeagă ramuri de păducel, tot pentru protecție. Cea mai bună protecție împotriva zânelor și prevalentă și astăzi o reprezintă clopoțeii, sunetul cărora se spune că alungă zânele. Clopoțelul în sine este o unealtă magică folosită des în Wicca, fiind considerat atât protector cât și purificator. Astfel, nu este surprinzător să găsim clopoței în multe tradiții de Beltane. Majoritatea altarelor păgâne vor fi decorate cu clopoței, aceștia fiind des folosiți pentru a marca răsăritul de 1 mai, în special în tradițiile nordice. Cel mai des însă clopoțeii pot fi văzuți pe călcâiile sau gleznele dansatorilor Morris. Asemănător cu călușarii din tradiția noastră, dansurile Morris sunt dansuri antice, bănuite a fi pentru fertilitate, jucate tradițional în jurul unui maypole. Aceste dansuri supraviețuiesc și astăzi, grupuri de Morris dancers fiind văzute jucând aproape întreaga luna mai în Regatul Unit. Puteți purta și voi clopoței la glezne, puși pe o panglică roșie și să dansați în jurul focului de Beltane sau să-l purtați doar pentru protecție. Maypole este încă o tradiție des întâlnită de 1 mai și este atât de prevalentă încât este onorată și de oameni ce nu sunt păgâni. De regulă, oameni sau copii se adună și dansează în jurul unui maypole. Fiecare persoană va ține capătul uneia sau mai multor panglici care sunt legate de vârful stâlpului. Astfel, în timpul dansului, aceste panglici colorate se vor împleti frumos în jurul acestui stâlp. Acest stâlp era confecționat dintr-un albure de pin, ce fusese ales și decorat de iul, solstițiul de iarnă, dar acum cu ramurile tăiate. Panglicile erau deseori albe și roșii, alb pentru zeiță și roșu pentru zeu, iar dansatorii erau bărbați și femei în număr egal. Se speculează că dansul în sine ar fi pentru fertilitate, datorită formei falice a stâlpului. Mulți istorici contestă însă această teorie, bazat pe faptul că aceasta apare abia în scrieri victoriene. O altă variantă este că scopul dansului în jurul unui maypole era de a aduna și a concentra energia ritualului, stâlpul acționând drept un focar, către care este trimisă toată energia. Desigur, sunt păreri care combină aceste teorii, scopurile nefiind neapărat opuse. În țările germanice, Beltane este numit Walpurgisnacht, însă această sărbătoare păgână este modernă și foarte similară cu Beltane. Originea numelui este larg dezbătută, multe surse atestând că numele vine de la festivalul Sfintei Walburga, o călugăriță creștină care a fost canonizată în anul 870. Alte surse atestă că Walburga ar fi o deitate germanică păgână, o zeiță a pământului și pădurilor, care se căsătorește cu zeul de sabat. Din cercetările mele însă, nu am găsit dovezi sau scrieri istorice care să plaseze venerarea de zeiței mai devreme de anul 870, majoritatea scrierilor fiind din anii 1600. Cu toate acestea, punctul central și motivul principal al sărbătorii rămâne cu certitudine uniunea dintre zeu și zeiță. O tradiție importantă care marchează acest lucru în cercurile magice este Marele Rit, The Great Rite. Acesta este un ritual foarte vechi, practicanții recreând uniunea sexuală a zeilor, fie fizic, fie metaforic, folosind simboluri precum un cuțit și o cupă. De Beltane și pe tot parcursul lunii mai, tradiția dictează să se țină ceremonii de handfasting sau nunta păgână. Deseori cuplul va sări peste focul de Beltane pentru a binecuvânta uniunea. Zeii onorați de Beltane, în varianta modernă, diferă de la tradiție la tradiție, în special zeițele. Zeul cel mai des venerat de Beltane este zeul încornorat, The Horn God,
în principal datorită asocierii lui cu fertilitatea. Zeul încornorat este unul dintre cel mai vechi și des întâlniți zei păgâni și nu are nicio asociere cu diavolul creștin. Acesta este cunoscut sub multe forme și nume, precum Cernunnos, Pan sau Herne the Hunter. Este un zeu al sălbăticiei și al animalelor, al pădurilor și al instinctelor primale din noi. Este de asemenea și un zeu al fertilității și vânătorii, conduce The Wild Hunt, ce reprezintă atât un ritual de căutare a zeiței, dar și instinctul animalistic și sacru de vânătoare. Referindu-ne în special la Cernunnos, deseori este descris fiind drept jumătate om, jumătate cerb, cu coarne de cerb, reprezentând puterea naturii, dar și legătura dintre om și sălbăticie. Simbolurile sale sunt, desigur, coarnele, cerbii, în special cei albi, torcul, o bijuterie celtică, și, în general, animalele sălbatice și obiecte ce reprezintă fertilitatea. Dacă venerați acest zeu, vă încurajez să incorporați un dans dedicat lui în jurul focului de ritualul vostru de Beltane. Este o experiență deosebită. Desigur, putem pur și simplu sărbători cu un festin și un foc, dedicate uniunii dintre zeu și zeiță, ca o nuntă, să ne bucurăm alături de ei. Un lucru important este să fim în natură pentru a ne bucura și de a ne conecta cu energiile sabatului. Mergeți desculți pe iarbă, faceți o meditație solară sau orice altceva vă ajută pe voi să vă conectați. Altarele vor fi decorate festiv, cu flori de sezon și panglici colorate, clopoței și simbolul are focului aprins de Beltane. Dacă nu aveți posibilitatea de a aprinde un foc mare afară, puteți face un foc mic în cazan. Sigur, puteți și aprinde cărbuni și arde ierburi specifice și, de asemenea, puteți decora lumânări cu simbolurile sabatului. Vă puteți confecționa și un maypole în miniatură, ce poate fi folosit ca punct central al altarului. Culorile corespondente sunt verde pentru fertilitate, creștere și abundență, roșu pentru putere, virilitate și pasiune și alb pentru purificare. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Dacă aveți întrebări sau opinii, vă rog să le postați în secțiunea de comentarii. Ne găsiți și pe Facebook, grupul Cabin of Witches România. Vă urez un Beltane minunat și o zi frumoasă. La revedere!